Ministrul Muncii promite că angajații din sistemul privat și din cel public nu vor fi lăsați de izbeliște în cazul în care valul al cincilea al pandemiei se acutizează și va fi nevoie de măsuri mai dure. În cazul în care vor fi trimiși acasă, vor beneficia de șomaj tehnic, spune el. Cetățenii trebuie să știe atât mediul privat, atât angajatorii, cât și angajații, că ne dorim să prelungim aceste măsuri de sprijin pentru angajați și angajatori, dar și pentru anumite categorii profesionale care lucrează în domenii în care se suspendă sau se limitează activitatea din cauza situației pandemice. Vrem să prelungim aceste măsuri până la data de 31 martie 2022. Bineînțeles, dacă va fi nevoie, vom discuta și de o altă prelungire în funcție de situația pandemică din țară. Vorbim aici de acordarea indemnizației de șomaj tehnic, și anume 75% din salariul mediu brut prevăzut în legea bugetului asigurărilor sociale de stat pe anul 2022 pentru angajații sau profesioniștii a căror activitate este suspendată sau limitată sau poate chiar interzisă, oprită pe perioada stării de alertă. Și bineînțeles, o a doua măsură este vorba de instituirea posibilității de a beneficia de indemnizația pentru reducerea timpului de lucru. Aici vorbim de un cuantum de 41,5% din câștigul salarial mediu.